Doamne ajută, dragii noștri, așa cum am spus și la Sfânta Liturghie, mulțumim tuturor celor care s-au străduit și ne-au adus diverse lucruri ca să putem să le dăruim și noi mai departe în această perioadă, să le trimitem în România la cei nevoiași. Avem foarte multe lucruri. Aș vrea să vă și arătăm, dacă aș reuși să... Așa. Uitați câte s-au strâns în această perioadă, lucruri pe care le vom trimite pe toate, le punem în cutii și cam așa vor arăta la sfârșit. Așa. Aici avem cutiile pregătite ca să putem trimite totul. Încă o dată mulțumim. Miercuri este ultima zi în care mai putem primi și apoi la sfârșitul săptămânii le trimitem în țară ca să ne pregătim mai departe de cele ale Crăciunului care ne sunt înainte. Vă dorim încă o dată, Doamne ajută la toți, mulțumim încă o dată și Dumnezeu să-i binecuvinteze pe toți cei care s-au străduit să facă această lucrare frumoasă. Doamne ajută!